Am fost întrebată de ce femeile par să trăiască mai mult decât bărbații. Din punct de vedere Feng Shui și al metafizicii chineze, există o explicație foarte interesantă. În Feng Shui vorbim despre două tipuri de energie, energie Yin și energie Yang. Femeia este asociată cu energia Yin, mai calmă, mai responsabilă, mai flexibilă. Bărbatul este asociat cu energia Yang, energia acțiunii, energia responsabilității, energia competiției și energia stresului continuu. Gândiți-vă la un motor care merge zi de zi la turație maximă și el trebuie să se oprească. Un motor care trebuie să fie bine întreținut, să aibă din când în când pauze. Cam așa se întâmplă cu energia Yang. Înseamnă o energie consumată excesiv prin stres, muncă și responsabilități. În schimb, energia Yin se reface mult mai ușor. De aceea, în general, femeile sunt mai adaptabile, sunt mai flexibile, se pliază ușor schimbărilor, nu consumă atât de multă energie, sunt mai atente la sănătatea lor. Mai ales acum, în perioada nouă, care va dura din 2024 până la finalul anului 2043. Este perioada femeilor. Femeile sunt mai adaptabile, mai vizibile, în societate pot ocupa locuri importante de conducere. Dar vreau să subliniez un lucru foarte important. În Feng Shui nu putem spune că o femeie poate trăi mai mult sau un bărbat automat poate trăi mai puțin. Durata vieții depinde de mai mulți factori. Harta bazii a fiecărei persoane, din care noi putem afla provocările cu care această persoană se poate confrunta în viață, Feng Shui-ul casei, pentru că este foarte important unde este amplasat patul, dacă dumneavoastră doriți să trăiți mai mult sau să aveți o sănătate de lungă durată, alimentația, stresul și grija pe care o avem legat de sănătatea noastră. Eu cred că mesajul cel mai important este altul. Indiferent dacă ești femeie sau bărbat, trebuie să ai grijă de energia ta și de sănătatea ta. Odihnește-te, redu stresul, locuiește într-o casă armonioasă, ia decizii la momentul potrivit și nu ignora semnalele corpului. De foarte multe ori, corpul nostru ne dă semnale încă dinainte de a se întâmpla ceva. Ascultă mesajele corpului tău. Energia pe care o ai astăzi este cea care îți construiește sănătatea de mâine. Dacă și tu ai o întrebare, nu ezita să-mi scrii. O să-ți răspund cu drag.